cât cursa din octombrie se apropie, cu atât devine din ce în ce mai greu să am răbdare. Simt că lucrurile sunt din ce în ce mai bine. Simt că progresul există. Însă încerc să fac tot ce pot pentru a accelera procesul. Și asta înseamnă că mă aflu mereu pe linia aceea foarte fină dintre adaptare și prea mult. În aprilie am alergat 113 km, mai puțin decât în martie. Și evident că inițial am privit lucrul acesta ca fiind un pas înapoi. Dar luna aceasta mi-a reamintit ceva foarte important. Unele lecții sunt foarte greu de învățat atunci când pasiunea te împinge de la spate. Totul mergea în direcția potrivită. Mă simțeam din ce în ce mai bine. Alergările deveneau din ce în ce mai ușoare și recuperarea din ce în ce mai rapidă. Și atunci am făcut greșeala clasică. Din dorința de a profita de câteva zile libere din aprilie, am împins un pic prea mult. Am alergat în zile consecutive. În felul ăsta am crescut un pic prea repede volumul. Am adăugat mai multă greutate la antrenamentele de forță pentru că mă simțeam excelent. Și exact asta este problema uneori. În sporturile de anduranță, corpul nu-ți trimite factura pe loc. Disconfortul la genunchiul drept a revenit. Nu dramatic, nu ca înainte, dar suficient cât să înțeleg că am trecut puțin dincolo de limita pe care corpul meu o putea tolera la momentul respectiv. Există un concept foarte important în antrenament. Se numește load tolerance. Fiecare țesut din corp, cartilaj, os, mușchi, are o anumită capacitate de a tolera stresul. Iar adaptarea nu se întâmplă atunci când distrugi corpul. Se întâmplă atunci când oferi suficient stres țesuturilor, urmate de o recuperare adecvată. Și aici, jurnalul de antrenament despre care am vorbit în episodul precedent m-a ajutat enorm, pentru că atunci când vezi lucrurile scrise negru pe alb, începi să observi tipare. Am realizat că, la momentul respectiv, pentru mine, limita era undeva în jur de 30-32 de km pe săptămână, plus stride-uri, plus antrenamentele de forță, plus stresul care se adună în viață de zi cu zi. Mai mult de atât, și intram în zona aceea de risc. Așa că, în loc să forțez alergarea, am folosit bicicleta. Primăvara venise în sfârșit și am dat o tură cu bicicleta în apropierea Brașovului. Sincer, bicicleta mi se pare una dintre cele mai faine metode de cross-training. Poți acoperi distanțe mari, poți să explorezi anumite zone și poți să aduni mult antrenament aerob fără impactul acela repetitiv al alergării. Din punct de vedere fiziologic, sistemul cardiovascular nu știe diferența dacă alergi sau pedalezi. Inima, plămânii, sistemul aerob, toate răspund în mare parte la durata și la intensitatea efortului. Asta înseamnă că poți să continui să-ți dezvolți baza aerobă chiar și atunci când trebuie să reduci din impact. Și dealurile sunt perfecte pentru asta. Introduc intensitate într-un mod natural și controlat. Pe 26 aprilie
2026 trebuia să alerg la Bucharest International Half Marathon. Mă înscrisesem din toamna lui 2025 și planul atunci era să folosesc această cursă ca benchmark, să văd cum progresează antrenamentul. Nu îmi imaginam atunci că lucrurile vor fi total altfel. Cea mai lungă alergare a mea în luna aprilie fusese de aproximativ 13 km. Așa că să alerg un semi-maraton n-ar fi fost cea mai inteligentă decizie. Am ales să trec la cursa de 10 km și mă gândeam să o tratez ca pe un tempo mai intens. Dar apoi, cu 2 săptămâni înainte de cursă, a reapărut acel disconfort la genunchiul drept. Și atunci mi-am reajustat așteptările. Din nou. Am decis să fiu pacer pentru Tibi, fostul meu coleg de bancă din liceu. Am alergat împreună cu el primii 5 km și am încercat să setăm un ritm sustenabil. Iar apoi l-am lăsat pe el să plece și a reușit să-și facă un personal best. E amuzant într-un fel. În 2025, la aceeași cursă, alergam 10 km sub 40 de minute. De toată asta, nici nu m-am uitat la timpul de la final. Dar, cum am zis și dățile trecute, sincer, cred că progresul nu înseamnă neapărat să alegi mai repede. Uneori înseamnă să iei decizii mai inteligente. Și partea bună este că de data aceasta disconfortul nu a persistat, pentru că am știut când să mă opresc, am știut când să reduc din încărcare și am știut să revin progresiv. Am revenit rapid la aproximativ 30 de km pe săptămână, așa că sunt din nou în linie dreaptă. Ținta următoare este clară acum. Să încerc încet să ajung la 40 de km pe săptămână. Știu că va dura până ajung la acest număr, dar încă mai e timp. Și este fascinant ce poate să facă încăpățânarea combinată cu un antrenament constant. Ne vedem data viitoare!